Bun venit la un nou episod. Astăzi ne jucăm Geometry. Bă. Geometry Dash. Da, Geometry Dash. Am murit, nici n-au trecut 20 de secunde și am murit. Speedrun. Mamă, cum o să fie, mă. Bă, da, prost sunt. Băi. Ce are, bă? De ce merge prost? Aole, bă, dar acum e greu sau ce? Înainte am trecut, m-am făcut pape. Stai, ai lele, ce era să mă... Puuu, am murit. Puh. Nici nu vreau să-mi imaginez. What the... Ce să fac mă acolo? LOL! Mai tragi. Mă trață, taci mă din gură. Unde să merg? Că dacă sar acolo mor. Unde mai încet? Bă. Ce să fac aici? Că tu te gură de jocul din nou. Dă-mă mai încet și lasă-mă în place. Sari! Aici? Bun. Încă una. Am două. Lasă-mă să trec. Me too. Let's go. No! Yay! Mai încet și nu mai fixează muzica ta bine, mă. Tu ai să mă brată castorii. De ce mă pune muzica? Mă dau game spectator. Mamă, aici am făcut și eu aici, nu mă pot să mă ieși. Fire in the hole!
Vai de capul meu. Deci aici e cel mai greu mod. Care e mă ce mai greu? Aha, ce mai greu? Aha. Da, mă, dar e ce mai greu. Visele tale e ce mai greu. E altul mai greu decât ăsta. Ai, Nu, nu. Dacă ne vedem sus. Alele. Oi, Lili. Lili. Am murit. Andrei, vezi că nu mor. Ha! Ha! Nu! Eram atât de aproape! Mai rău decât alea, veneau sus și gata. Fire in the hole! Uai, ce era să mă put? Coronavirus! Toi, să mă bate căstării. Am ajuns chiar sus. Uai, ce m-a speriat de pereți. Ui! Decât partea asta e grea, în rest nu e grea. Decât asta. Și? Nu? Nu. Ce atâta? Bine! Yeah! Bă, deștept sunt, bre! Am 3? Bine, bre! Deștept sunt, bre! Și ia! Nu m-am mai jucat niciodată jocul ăsta. Dacă m-am mai jucat jocul, adică nivelul ăsta, m-am mai jucat jocul ăsta, Geometry Dash. Dacă n-am ajuns aici, poai, greu era. Mama, aici să vezi. Ce e aici? Da? Bă, să nu te You fac shouldn't ăla. be here. Oh my god! Avem picioare. Îmi place asta. Și ăsta? M-am uitat la YouTuber. Avem picioare? Oh! Ce picioare, ha! Uite. Well met. Serios că nu am văzut aia, Doamne. Cât de prost pot să fiu. Dar îmi place deja nivelul ăsta. Îmi place. Well met. Ăștia au jetpack, mini jetpack. Nu! Ce pușca mea! Uai, ia. Așa, multe trebuie să fac. Trebuie să mă duc aici și... Mamă, ce prost. You shouldn't be. Shut the fuck up. Well met. Man, fuck up. Shut up. Sasuke. Ui! Sasuke pe facă. Papinho. Apără pe ea! Ma. Poate să mă poate. Tu gura mătii. Băi, ce prost sunt! Doamne, trebuia să iau alea, nu le-am văzut. You shouldn't be here. Michelin. Vincling. Oi, ce rasă. You shouldn't. Ne vedem sus. Bun. Bun, am ajuns. Bravo. Yes.
Mamă! Oi, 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 oi. Oi. De ce mai aici de Mama, atât de aproape! You shouldn't be here. Eu Binciling. Eu binciling asta. Eu Binciling! Binciling. Dacă nu știi ce înseamnă binciling, înseamnă înghițată. You shouldn't. Avem descriere serverul meu. Well met. What the fuck? Bă, Aveți de toate. în primul rând ei n-au Minecraft, în al doilea rând touch și în al treilea rând vreau să trec aici. Am nevoie de liniște. De ce mări ca un cățel? Bă, n-a venit aceea. Fire in the heart. Taci, bă. O să vezi greu aici. Bă, dar n-ai și tu checkpoint aici? Stai să mă bată castorii. Nu! N-am checkpoint. De unde să am checkpoint? Bă, fix în aia am căzut, Doamne. Doamne, Ne vedem. Ai, nu știu, nu ne vedem. Well met. Eu le bec. Hai că ne vedem sus. Bun, am venit sus. Ce pro sunt. You shouldn't be here. Ușor de Well bine. Mamă, deci e cel mai bun. Vrei să zici ceva? Taci. Tan, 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 tan. De mai încet. Îmi place la ăștia cu Taci. Stumble, guys. Taci. Bă, Taci, hai, bre. I'm warning you. Adică ce-am zis? Bă, euu. Aici Stai. era eventuri cu megabox-uri. Am ajuns din nou aici. Să mergem aici. Boy. Oi, oi, oi. Sar aici. Sar. Bă. Bă, e bine că nu măriși. De ce ai comentat? Zi și mie, de ce ai comentat? De ce ai spus? Să ne vedem să. N-am ajuns în sfârșit. Aici trebuie să stau. Ce vrei, mă? Bă, să nu mur, să-mi iau de la... N-am checkpoint. Another time. Nu mă duc acolo, nici în ruptul capului. Dă-mi 120.000 de lei, hai dă-mi. Și m-a... Am trecut. În sfârșit pe mine. Ce point în sfârșit. What the fuck? Deja îmi place cu asta. Am trecut în sfârșit după aia. Sar aici. Aici? Acum trebuie să mă las. What? Nu. Nu știu unde sunt, nu mă întreba. Hai să fac. Toate le-am luat. Ce? Oh my god! Hai să vezi! Da, bre, ultimul nivel. Nu. Mai mult ăsta mai fie decât asta. Dar parcă avem o culoare, da, unde sunt culoare? A, uite. O culoare China. Ching chong kung ting ting.
Bă, cum adică, bă, n-am nicio culoare. Asta cred că... Dar nu, trebuie una albastră. Bă, dar am deblocat o culoare și nu, bă, nu știu unde e, bă. E pe asta, că mai șmecăm. Col 1, col 2, nu știu cum e, clou. Dacă îmi dădea și el uite, ceva mai departe, nu știu. Jetpack, uite asta ne jucăm noi. Cu asta. Și avea și skin-ul, mă, ce mișto. Stai că parcă avea și magazin. Unde e magazinul? Unde era, mă, magazinul? Version full, nu aici. Nu aici. Free? Nu free level. Aici, nu. Bă, parcă mi-aduc aminte că... Coloi. Uite asta am blocat-o. Vreau tot pe asta, că-mi place. Ultimul nivel. Yeah. What? Este ultimul nivel, dar să știu. Dar să fie boss aici? Nu știu, cred că aici să fie un mini boss. What? Dar unde vine ea? Checkpoint. Ce interesant e asta. Da, cred că e boss fight. Boss fight-ul. Ce sunet a făcut? Ce, mă? Intrusion detected. Nu mă omoră, bă! A. Deci trebuie doar aia? What? Hai să mă bată castorii! Ce e aici, frățică? Iată un bloc, nu știu de ce. Pot să mă urc și singur. Nu pot să mă urc singur. Ah, welcome. Mai vrei să-ți dau o bombă în gură? Welcome, boys! Welcome, boys! Welcome, boys! Welcome, boys! Oi, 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 oi. Dăm asta. De să ne băgăm de sus. Mergi, hai. Nu! Hai că ne vedem sus. Bun, am ajuns aici. Eu să mor, mor. Bă, nu mor. Nu, trebuie să iau pe asta și după pe asta. Bine. Zice asta și următoarea. Următoarea e... Perfect, hai mergi așa. Am trecut ce mai... Mamă, ce ușor e. Nu trebuia să spun asta. Deci mă face de ăla. Mă fac. Știu ce asta, că m-am mai jucat cu ăsta, mă duc pe pereți.
Oh. Îmi place. M-am jucat pentru că m-am jucat, așa să câștig. Ma. Te rog, nu veni aici. Sunt și cheile astea. Nu. Unde am mers? Am mort. Nu sunt mort. Sunt mort. Ba nu. Ba da. Ba nu. Nu. Gata. Uai, lezi, mă. Hai să mă... Hai să dăm tarpă. Hai să mai încep. Nu! Mă, tu! Mergi. Speedrun. Marcă aici. La 100. Am murit. Pe aici. Bă, serios! Mai că ne vedem cum am trecut și trebuie să mergem după ăștia. Trebuie să mergem în spatele. Băi, ce era să mor. Hai, mergi. Nu mă simt bine aici. Vine la timp cum nu la timp. Oh. The Hearthstone. Oh. Mama, e boss fight. Băgam ea și picioarele. Nu! Nu, era să mor. Cum moară? Par sport. Dacă mă mor odată... Bine. Da, hai. Bine, aoleu. Nu! Am dat, n-am făcut, dar încercăm acum. Fii atent că perfect. Yeah. Of course. Facem videoclip! Da, mine vine update-ul cu toți și facem videoclip. Firei tu să fii tu că te ferești. Am murit. Hai că ne vedem. Am ajuns departe. Trebuie să știu ce face turcul ăsta ordinar. Hai de asta.
Na, direct în aia m-am dus, ce prost sunt. Hai să mă zic și altceva. Că nu ziceți la Să se încarcă jocul. Bă, te ferești! Tu șefi. Bă, și ce blocul Stumble. Nu te feri! Și-a murit. Hai. Am bătut în sfârșit! Oh, Doamne! În sfârșit, pe 1000 de ani am bătut. Mamă, nici nu vreau să-mi imaginez cât de greu a fost. Mamă, cât au stat. Bă, dar ceva secret n-am găsit niciodată aia. Hai, rapid, grijă! Grijă, ha? Level... Oh my god! Dar ce făcut, mă? Ăsta și aici e coming. O să vină în curând sau nu știu. Deci, în primul și în primul rând, Uite. Dar nu știu ce să zic. Asta nu este. Și avem aici la jetpack. Wow. Da, mă, mai încet. Exploded. Să nu mă. Asta ce e? Asta știu ce e, asta știu. Nu știu. De asta știu. Și după 1171.000 de ani am terminat. Mi trebuie o cheie. O să vină cu... Da, deci mâine o să facem videoclip și o să postăm cu dorsul nou. Ne revedem pe data viitoare, nu mai pot.